Noul ciclu economic pe care Trump vrea să-l implementeze în economia globală, dar și în economia americană. Dragilor, în videoclipul de astăzi vom vorbi despre treaba asta, vom vorbi despre anumite certuri care au legătură cu ideea că el vrea să evolueze, vrea să-și mențină monopolul pe tot ce înseamnă economie, putere și supremația statului american în detrimentul lumii. Vom vedea foarte clar niște statistică, vom vedea foarte bine ce încearcă Trump să reușească prin reinterpretarea industrializării în economia americană și cum vrea să reînvie tot acest sector. Planul lui este foarte interesant, vă spun de pe acum, o să fie un videoclip bun. Haideți să-i dăm bătaie la videoclipul ăsta pentru că este destul de interesant. Nu era ceva pregătit să vă arăt suma asta, dar mai devreme sau mai târziu era de așteptat că se va ajunge aici. Așa cum am mai spus-o, și nu vreau să o mai repet, mi s-a părut stricat, dar nu este într-adevăr stricat pentru că se fac legături cu marketul în care ne aflăm în momentul de față. Lucrurile sunt un pic ne la locul lor și o să vedem o concluzie finală după videoclipul ăsta. Așa cum vedem, Truflation, CPI-ul ne arată că avem un Truflation de 1.2%, 1.20% față de ce a raportat statul și Fedul la ultima raportare economic de 2,7%. Truflation este mai mult de jumătate în jos. O să vedem niște lucruri și nu o să fie pe placul nimănui de introducerea acestui videoclip. Chartul ăsta ne arată foarte bine trade balance-ul și capital account. Trade balance-ul este notat cu albastru și el arată în felul următor. Dacă US, Statele Unite ale Americii, importă sau exportă mai mult. Adus mai mult sau mai puțin, vedem că în ultima perioadă, mai exact august-septembrie, început de septembrie și final de decembrie, au dus la un increase de importuri foarte mare, dar după perioada asta, când s-a spus stop, punem tarife, vrem să devenim exportatorii lumii. Și lucrul ăsta s-a văzut prin un export fenomenal mult mai mare. Certul portocaliu ne arată o balanță între străinii care cumpără acțiuni în US sau US care cumpără acțiuni sau bunuri străine. Creșterea asta constantă sunt străinii care cumpără mai mult decât US-ul în sine acțiuni străine. Și vedem cum cei din afară cumpără mai multe bunuri și acțiuni din US decât invers. Ce vrea să însemne charturile astea două? Ei bine, Trump are în gând reînvierea industrializării în America. Ce înseamnă toată treaba asta, industrializare? V-am arătat US Băcoi, chartul de la PMI, care arată cât de bune sunt și productive sunt business-urile în momentul de față. Și am văzut foarte bine cum ISM-ul acela este foarte stagnant. Bitcoin nu a crescut din cauza faptului că nu avem o industrializare bună, nu avem o economie chiar așa de ok din punct de vedere vizual, să o vedem și să o simțim că parcă pompează sânge cum ar trebui, bate doar de necesitate, oarecum în momentul de față. Bate doar pentru că trebuie să bată și nu pentru că prosperă. Ce vedem noi în momentul de față este Industrial Production Total Index. Totalul industrializării în US. Și vedem foarte bine cum în ultima perioadă, tocmai din, hai să spunem 2000, dar eu aș pune și 2007 pentru că a fost ultimul raliu semnificativ. Din 2007 până în prezent, 20 de ani mai târziu, nimic. Parcă se aude ca ciclu secular din ce mă uit așa. Administrația Trump în momentul de față vrea să readucă industrializarea în America ca fiind ceva bun, un lucru propice pentru economia americană. Ei bine, lucrurile astea, mai mult sau mai puțin, nu prea dau succes. Nu sunt de succes în momentul de față pentru că vedem o stagnare. Știm foarte bine, 2024 este anul lui Trump în care a venit la putere. 2024, final 2025 și într-un an de zile băiatul s-a cam mișcat bine. Deocamdată lucrurile nu par să dea roadele necesare ca să avem o industrializare competentă, puternică. El încearcă. Tarifele nu sunt un mod prin care el poate să readucă industrializarea forțată în America. Ei bine, aici se pupă cap în cap cu relația odată cu DXY-ul și odată cu ratele de la Fed. Politica monetară de la Fed de regulă a fost pusă față în față și au mers mână în mână cu ce se întâmplă în America. Casa Albă de fiecare dată a fost și a mers mână în mână cu politica Fedului. De ce? Pentru că așa au obținut o politică favorabilă pentru amândouă părțile și așa s-a ajuns la o prosperare din punct de vedere economic. Ei bine, ce să vedeți în momentul de față, omul pus chiar de Trump, Jerome Powell, este oarecum împotrivă
pentru că nu consideră că ceea ce spune președintele se mănâncă și trebuie să urmărească datele pentru a continua cu tăierile de rate în America. Politica Fed se opune politicii lui Trump și merge pe analizarea datelor, modul în care piața acționează și continuă să meargă din punct de vedere al price action-ului, din punct de vedere statistic. Odată ce încep să tai ratele de la Fed foarte, foarte abrupt, piața suferă inițial, dar își revine. Dar sunt anumite conotații care pot afecta piața și mai mult dacă tai fără cunoștință de cauză. Poate mulți dintre voi cunoașteți treaba asta, n-am apucat să o abordez în videoclipurile noastre, dar după cum bine știm, Jerome Powell este sub acuzare de criminal charges și așa mai departe, făcută de administrația Trump. Din câte știu, este implicat ca motiv principal acel videoclip în care apar ei în construction site, în clădirea aceea de birouri pe care a zis unul nu s-au înțeles la numere, dar pe partea cealaltă cred că este un pretext prin care el este acuzat că ar fi avut o politică monetară neglijentă sub forma de intimidări și presiuni politice. De aici conotația asta că nu se înțeleg ei bine, odată, și că economia nu merge deocamdată cum ar fi vrut Trump să meargă. Nu are omul deocamdată la pârghile Fedului. În câteva luni se termină mandatul lui Jerome. Continuând cu următorul punct al acestui videoclip, dragilor, aici o să vedem toate interest rate-urile statelor puternice. USA, Uniunea Europeană, China și Japonia. Care este motivul pentru care avem ratele astea și de ce United States-ul pare a avea cele mai atractive bonzuri după marketul acesta? Targetul principal al lui Donald Trump este să asigure o tăiere de rate profundă. Una care să meargă sub politica Chinei și a Uniunii Europene. Știi foarte bine că în momentul de față United States deocamdată este puterea cea mai mare din punct de vedere mondial. Dar ce crede? Nu este China cea cu care se bate în momentul de față din punct de vedere economic, ba chiar mai mult. Ați râde voi, dar este Uniunea Europeană. De ce? Pentru că ei sunt cei mai competitivi din punct de vedere al monedei. Ei sunt cei mai buni din punct de vedere al monedei, sunt peste dolar ca și valoare, paritate euro-dolar, un pic mai bun euro decât dolarul. Evident! Hei! Aici este locul ăla juicy pe care îl caută Trump să ajungă din punct de vedere rate. Iar ultimul, dar nu cel din urmă chart, pentru că v-am spus despre relația US și euro, am pus aici un chart destul de interesant și o să vă lase mască și următoarea idee pe care vreau să vă o prezint. Chartul ăsta este USGDP pe EU GDP și vedem că tocmai din 2008, din ultima aventură a noastră din punct de vedere economic, 2008 a însemnat punctul în care economia americană și economia Uniunii Europene era egală, aproape egală, 1,05. Din punctul ăla s-a întâmplat o schimbare de trend, iar economia americană a avut un boom extraordinar. 1,8 punctul în care s-a ajuns în momentul de față, adică GDP-ul american este de 1,8 mai mare decât GDP-ul Uniunii Europene, aproape de 2 ori mai mare. Aici vine boomul suprem. Dragilor, dacă adaug DXY-ul, vreau să-i schimb un pic culoarea, vreau să-l fac un roșu. Nu, vreau să-l fac verde. Verde bănesc. Îmi spuneți voi mie, băie, ăsta e la fel. Exact. Și vedem că relația asta a fost asemănătoare tocmai din 1967. În momentul de față, politica lui Trump vrea să facă o singură chestie. Vrea să continue ascensiunea din punct de vedere GDP împotriva Uniunii Europene, ceea ce va avea o conotație de genul ăsta, dar vrea să realizeze toată treaba asta cu un dolar slab, ceea ce ar trebui să se întâmple cam așa. Să spargi o linie care a mers constant, cam între 80 și 100 de ani la fel, trebuie să fii bun. Trebuie să te gândești la ceva care să spargă toată situația asta. Într-adevăr, America este un mogul din punct de vedere al GDP, din punct de vedere al banilor, al capitalului care au intrat la ei în țară, dar în momentul de față, din ce am vorbit aici, industrializarea este punctul cheie pe care vrea să-l reanime Trump, ca și idee în tot mandatul lui pe care îl are la Casa Albă. Dragilor, ce încearcă Trump în momentul de față să facă este destul de intrigant. Charturile nu mai arată cum ar trebui să arate de regulă. Sau arată, dar din punct de vedere al ideologiei lui, pentru că asta încearcă să facă. Și vedem că cam are succes. Din ce observ eu aici, DXY-ul pierde foarte mult teren în momentul de față, lucru care se cam pupă cu ideologia lui și totodată cam începe să aibă monopol și mai mare pe piața economică internațională. Lucrurile arată cam cum vrea el să arate. Dolarul tot mai slab, dar nu în paritate cu celelalte valute. Aurul care prosperă, aurul și argintul care prosperă în detrimentul dolarului. Nu vedem o apreciere pe Bitcoin, într-adevăr.
Ceva este ciudat și putred și acolo. Trebuie să așteptăm anumite lucruri care trebuie să se întâmple și acolo, din punctul meu de vedere. S&P aproape de all-time high-uri noi, $6.900 a fost prețul de închidere pentru săptămâna asta. Pare că politica lui începe să prindă tracțiune. Și cheia va fi pe chartul ăsta. Este de apreciat să vedem toată situația asta, unde vom avea noi de câștigat din punct de vedere investițional și cum putem să fructificăm toate oportunitățile pe care ni le dă omul ăsta când vine vorba de a-i anticipa ideile și prezumțiile legate de viitorul economic al lumii. Până la urmă, noi suntem micuți, noi trebuie să fim pragmatici, chartul ăsta o să fie cheia. Vom părăsi în cele din urmă și punctele astea și vom revitaliza și producția economică. Ciclul prinde o schimbare din punct de vedere structural, economic, din punct de vedere al catalizatorilor care vor schimba marketul și vor declanșa anumite scăderi sau urcări. Marketul este într-o continuă schimbare, iar lucrurile astea se vor vedea și pe chartul lui Bitcoin. Nu vom mai vedea același ciclu, probabil, de 4 ani. Este posibil să avem o schimbare radicală din punctul ăsta de vedere, dar lucrurile astea sunt oportunități pentru noi. Aceste două charturi sunt foarte corelate. Din punct de vedere al productivității, dacă USBK-ul se află sub 50, înseamnă că este neproductiv, iar dacă este deasupra targetului de 50, este într-adevăr productiv. Și vom vedea în momentul în care acesta urcă că și USBK va crește și el în punctele de 50, 60, cine știe, poate și mai sus. Va rămâne de văzut cum vor evolua și lucrurile în părțile următoare, în anii următori. Cam atât am avut de zis pentru videoclipul ăsta. Spune-mi ce părere ai despre ideea asta, ideologiile astea ale lui Trump și modul ăsta de abordare a lui. Spune-mi dacă ți-a plăcut videoclipul și informațiile, dacă au fost de ajutor, pentru că mă ajută și pe mine la rândul meu. Lasă un subscribe, un like, un comment. Până una alta, eu sunt Eduard. Voi sunteți pupați și până una alta noi ne auzim data viitoare. Cheers!